Se pare că directorul CIA a zburat la Moscova pentru a-l avertiza pe Putin să nu atace țările baltice. A făcut asta pentru că trebuie să existe informații pe care Putin le are deja în plan. Deci existau informații că Putin ar fi urmat să atace țările baltice, dar problema este că Statele Unite ale Americii are un leadership foarte, foarte prost la acest moment și Donald Trump nu are niciun fel de credibilitate în ceea ce privește descurajarea. Putin doar l-a sunat pe Trump, iar Trump nu va face nimic ca întotdeauna, așa cum n-a făcut nimic și pentru întărirea apărării antiaeriene ucrainene. I-am lăsat pe ucraineni cu zecile de sisteme Patriot fără rachete interceptoare PAC-3. Așa eu cred că dacă, Doamne ferește, rușii ar invada țările baltice, cred că Trump ar zice: "No, nu ne-ați ajutat în Iran, iată, nici noi nu vă ajutăm în Europa." Da, asta rămâne de văzut. În aceste imagini vedeți două parade, la 9 zile distanță, într-adevăr. O paradă avea tancuri, parada din Varșovia, cealaltă de la Kiev n-avea niciun tank. Parada de la Kiev din 24 august n-avea nici tancuri, nici trupe care să mărșăluiască, dar avea roboți terestri, drone navale și drone aeriene. Da? Prima paradă militară din lume constituită în întregime în jurul dronelor, a sistemelor fără pilot, în timp ce parada din Varșovia din 15 august a avut la dispoziție 300 de tancuri și vehicule militare și au avut până la 2000 de soldați. Da? Asta este războiul modern. Dacă s-ar întâlni aceste două situații, eu cred că parada cu drone ar câștiga în fața paradei cu tancuri, da? Pentru că dronele s-au demonstrat sunt mult mai eficiente decât echipamentele conduse de către om. Vreau să discutăm astăzi, să facem un rezumat al ultimelor 3 zile, din ziua 1644 până în ziua 1646 a războiului din Ucraina, perioada 25-27 august, în perioada în care dinamica conflictului s-a concentrat pe reorganizarea apărării ucrainene în regiunea Donetsk, atacuri masive cu drone rusești asupra infrastructurii de frontieră și lovituri cu rază lungă de acțiune ale Kievului, așa cum vom vedea. Vorbim despre frontul de est și consolidarea centurii de fortărețe, pentru că comandanții Azov au fost trimiși în apărare. Președintele Zelenski i-a numit pe renumiții comandanți Andrii Bielitski și Denis Prokopenko, care este liderul grupării Azov, să coordoneze apărarea centurii de fortărețe din Donbass. Presiunea pe Slaviansk și Kramatorsk este destul de mare în acest moment, pentru că forțele ruse au intensificat presiunea și au transformat Slaviansk într-o zonă directă de luptă, amenințând și orașele Kostiantinivka și Kramatorsk. Există și putem vorbi și despre contraatacuri locale. În timp ce Rusia a obținut mici progrese teritoriale în Donetsk, armata ucraineană a reușit să recâștige controlul asupra unor poziții în apropiere de Zapadne, în direcțiile Kupiansk și Borova. Atacuri la granița cu Republica Moldova au fost înregistrate, Rusia lovind cu drone Shahed punctul internațional de trecere a frontierei între regiunea Odessa și Moldova, în Vinogradivka. Acesta a fost un al treilea atac din ultimele săptămâni asupra unei granițe moldo-ucrainene, indicând o campanie deliberată de izolare a frontierelor. Valuri masive de drone asupra Ucrainei au fost trimise în noaptea de 25 spre 26 august.
Rusia a lansat un atac masiv cu 162 de drone din modelele Shahed, Gerbera și Parodia. Apărarea aeriană ucraineană a reușit să doboare 134 dintre acestea. În regiunea Harkov, lângă Lozova, o dronă rusă a lovit un centru comercial, urmată de a doua dronă, a doua lovitură, la un interval de 40 de minute pe aceeași locație, rănind cel puțin 10 persoane. Loviturile ucrainene asupra rafinăriilor rusești continuă, pentru că Ucraina și-a continuat campania strategică aeriană, lovind depozitele de combustibil și rafinăriile de pe teritoriul Federației Ruse pentru a tăia resursele logistice ale armatei rusești. Armata ucraineană a început utilizarea pe scară largă a noilor drone Baton, destinate special distrugerii drumurilor folosite de ruși pentru aprovizionarea trupelor din prima linie. Și dacă ne referim strict la ceea ce s-a întâmplat în ultima zi, în ziua 1646 a războiului din Ucraina, adică ultima zi, astăzi, a adus o escaladare majoră a atacurilor aeriene rusești asupra marilor orașe din Ucraina pe fondul blocajului diplomatic complet și al reorganizării defensive ucrainene în regiunea Donetsk. Au existat explozii masive în Kiev, care a fost ținta unui nou atac rusesc coordonat cu drone și rachete. Autoritățile din Kiev au emis o alertă de rachete balistice. Fragmente din drone doborâte de antiaeriană ucraineană au căzut însă pe curtea unui bloc de locuințe. De asemenea, orașul natal al președintelui Zelenski a fost lovit de rachete rusești, este vorba despre Krivoi Rog, rachete care au vizat o facilitate industrială, provocând rănirea a cel puțin 2 persoane. 3 civili au fost răniți în urma exploziilor din Zaporojie. În paralel, atacurile anterioare cu bombe ghidate au lăsat urme adânci la compania Naftogaz, raportând avarii severe la o centrală termică critică din Herson. Dacă apreciați acest material și doriți să ajutați canalul Animatura, nu ezitați să dați like, să comentați, să distribuiți acest material și să vă abonați la canalul Animatura. În Costiantinivka și în Slaviansk, forțele rusești s-au concentrat pe atacarea extremităților centurii de fortărețe din Donetsk, o zonă industrială fortificată. Trupele ruse au încercat să se infiltreze în Costiantinivka și au intensificat campania de interdicție aeriană asupra orașului Slaviansk pentru a distruge logistica ucraineană. Trecem la ziua 1646 și vedem că în această zi pierderile rusești au atins din nou cote destul de mari, 1400 de militari, 4 tancuri, 7 vehicule blindate de luptă, 53 de piese de artilerie, 3 lansatoare de rachete, 2 sisteme de apărare sau mijloace, mai bine spus, de apărare antiaeriană. De asemenea, avem informații și vești foarte, foarte bune. Mai multe epave de rachetă de croazieră recuperate după atacul de ieri asupra orașului Donetsk ocupat, par a fi în concordanță cu sistemele, cu rachetele Storm Shadow, Scalp. Oficialul rus de ocupație Denis Pushilin a susținut de asemenea că rachetele au fost folosite pentru că au fost găsite resturi ale atacului, resturi ale rachetelor, dar ucrainenii susțin că resturile care au fost găsite nu ar putea fi atribuite Storm Shadow-ului, Scalp-ului, ceea ce sugerează că ar fi putut fi implicat un amestec de alte rachete Neptun sau alte tipuri de rachete produse de către Ucraina. Iată urmările atacului cu rachete și drone din Donetsk, care arată pagube extinse. Rapoartele locale indică faptul că aproximativ 13
impacturi, bubuiele au lovit situri militare rusești, inclusiv un fost institut de cercetare folosit ca loc de desfășurare a trupelor rusești și sediu. Se pare că se află un complex de parcări subterane în această zonă. Putin are în vedere atacuri mai puternice cu rachete balistice asupra Kievului, inclusiv asupra centrului orașului, precum și asupra infrastructurii din alte orașe ucrainene, relatează Bloomberg, negocierile fiind practic blocate. Surse citate de către Bloomberg spun de asemenea că un număr tot mai mare de oficiali ruși ar susține această operațiune criminală împotriva populației civile ucrainene. La Republica relatează că Ucraina urmează să primească 4 sisteme de apărare aeriană SAM-T, interceptoare Aster 30 și 7 radare cu rază lungă de acțiune, ca parte a următorului pachet de ajutor militar al Italiei. Italia și Franța intenționează de asemenea să acorde licențe pentru producția localizată de rachete Aster 30 în Ucraina. Iată, în momentul celor 7 lovituri de rachete, sunt 13 în total, dar 7 au fost înregistrate în această filmare, în Donetskul ocupat temporar. Rapoartele arată că rachetele au pătruns într-o parcare subterană unde se presupune că se afla un post de comandă rusesc. Străzile din apropiere au fost închise, în timp ce supraviețuitorii au fost evacuați. Ох, ебать. Что такое ебет, блядь? Что надо? Блядь, да давай! Да, блядь. Ебать его, блядь. Ну давай, я хуй знаю, блядь. Ох, ебать. Что такое ебет, блядь? Надо. Блядь, да давай! Da, și am înțeles că în urma acestui atac din Donetskul ocupat, până la urmă au fost 13 explozii și vedeți harta acestui atac care a lovit clădirea de pe bulevardul Ilișca numărul 97, care anterior găzduia institute de cercetare și industriale, și de fapt acum ar fi găzduit un cartier general și un regiment întreg care ar fi fost lovit de către armata ucraineană. Iată, a patra cea mai mare rafinărie de petrol din Rusia, rafinăria Norsi Lukoil din Tsovo, a suspendat procesarea țițeiului pe 26 august în urma atacurilor ucrainene cu drone, relatează Reuters. Închiderea înseamnă că toate rafinăriile principale ale companiei Lukoil din Rusia sunt acum scoase din funcțiune. Directorul CIA, John Ratcliffe, a profitat, se pare, de vizita sa la Moscova pentru a face presiune asupra Rusiei în vederea reducerii sprijinului militar și economic acordat Iranului, relatează Politico, citând persoane familiarizate cu călătoria. De fapt, nu pentru Ucraina, încearcă să se specifice că nu pentru Ucraina s-a dus acolo directorul CIA, ci s-a dus pentru Iran. Ratcliffe a îndemnat Moscova să înceteze să mai împartă arme și tehnologie de apărare cu Teheranul și a sfătuit-o să nu reacționeze exagerat dacă sancțiunile americane extinse afectează Rusia.
Secretarul trezoreriei americane Scott Bessent amenințase că va extinde semnificativ sancțiunile asupra țărilor care refuză să rupă legăturile economice cu Iranul. Iată, în ciuda faptului că Ucraina a interceptat mai multe rachete balistice peste noapte, atacurile rusești au lovit în continuare regiunea Kiev. Presa locală relatează că depozitele aparținând companiilor Rosketa și Foții ard în urma atacului. Și vă las cu aceste imagini. Dacă apreciați acest material și doriți să ajutați canalul Animatura, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume și să vă abonați la canalul nostru. Mulțumesc mult!